Salutare și bine ați venit în clasa a șasea. Vom rezolva în continuare un model de test inițial care verifică noțiunile de bază acumulate în clasa a cincea. Însă, înainte de a merge mai departe, lasă un like, abonează-te și apasă clopoțelul pentru a nu pierde nicio lecție nouă. Haideți să începem cu primul exercițiu. Avem calcule cu puteri și să ne reamintim cât este 1 la puterea 2020, deci 1 la orice putere ne va da 1, minus 2020 la puterea 0, orice număr la puterea 0 este 1, plus 3 la puterea 2 este 3 ori 3, adică plus 9, minus 2 la puterea 3, adică 2 ori 2 ori 2, ne va da 8. Și avem 1 minus 1 este 0, plus 9 minus 8, care ne va da 1. Deci, ca rezultat final, vom obține 1. Deci, după ce ne reamintim cât este 1 la orice putere, haideți să scriem 1 la orice putere este 1 și orice număr la puterea 0 ne-a dat 1. Sunt curioasă dacă știi care număr este mai mare, 0, perioadă 3, sau 0,3. Lasă-mi un comentariu cu răspunsul tău. Haideți să vedem cum facem împărțirile. 2 la puterea 2012 împărțit la 2 la puterea 10. Avem aceeași bază, adică 2. Avem împărțire, înseamnă că puterile se scad. Adică 2 la puterea 12 minus 10 plus 5 la puterea 2 este 25 minus 3 la puterea 2 ne dă 9 plus 2018 la puterea 0 ne va da 1 și vom obține 2 la puterea a doua plus 25 minus 9 plus 1. 2 la puterea a doua ne va da 4 plus 25 minus 9 plus 1. 4 plus 25 este 29 minus 9 plus 1. 29 minus 9 ne va da 20 plus 1, adică 21. Mergem la exercițiul 2. Calculați 2021 ori 2020 minus 2021 ori 2019 minus 2021. Ce observăm? Observăm că avem 2021 termeni care se repetă. Avem două înmulțiri, iar apoi avem o scădere minus 2021. Și ne reamintim factorul comun, că vom putea să-l dăm pe 2021. Factor comun. Și vom scrie ori paranteză. Din prima înmulțire ne va rămâne 2020, apoi punem semnul minus, din a doua înmulțire ne va rămâne 2019 și minus 2021. Împărțit la 2021 ne va rămâne 1. Și vom obține 2021 ori. În paranteză vom face calculele. 2020 minus 2019 ne dă 1. Și minus 1, în paranteză obținem 0, avem 2021 ori 0, egal cu 0. Deci factorul comun ne-a scutit de mai multe operații, pentru că dacă nu, ar fi trebuit să facem înmulțirile. Exercițiul 3. Arătați că numărul A egal cu 2 plus 4 plus 6 plus puncte puncte plus 100 plus 51 este pătrat perfect. Aici va trebui să ne reamintim suma lui Gauss. Și atunci avem, haideți să luăm deoparte numărul A, care este 2 plus 4 plus 6 plus puncte puncte plus 100 și plus 51. Dar noi știm că la suma lui Gauss, numerele trebuie să fie consecutive începând de la 1. 1 plus 2 plus 3 plus puncte puncte plus 100. Dar noi observăm că avem 2 plus 4 plus 6 și asta înseamnă că fiecare termen se împarte la 2, deci îl vom da factor comun și vom avea 2 pe lângă. 2 ori paranteză. Împărțim fiecare termen la 2. Deci vom da factor comun din termenii de la 2 până la 100. Pe 51 vom lăsa separat. Deci în paranteză vom scrie 1 plus 2 plus 3 plus puncte puncte plus 50. Și continuăm plus 51. Deci după ce am dat factorul comun, haideți să luăm deoparte. Termenii din paranteză îi vom nota cu S. S va fi egal cu 1 plus 2 plus 3 plus puncte puncte. Haideți să scriem și ultimii trei termeni consecutivi, adică
48 plus 49 plus 50. Îl mai scriem încă o dată pe S, în ordine inversă. 50 plus 49 plus 48 plus puncte puncte plus 3 plus 2 plus 1. Deci am mai scris încă o dată invers. Acum tragem linie și adunăm. S plus S va fi 2S și fiecare termen cu fiecare termen se adună și vom obține 51 plus 51 plus 51 plus puncte puncte plus din nou 51 plus 51 plus 51. Și de câte ori avem acest 51? Pentru că avem numerele de la 1 la 50, asta înseamnă că avem 50 de termeni. Scrieți în comentarii câți termeni avem, de exemplu, de la 1 la 10 sau de la 0 la 10. Acum vom scrie 2S egal cu 51 ori 50. Deci de aici vom putea scrie că S va fi egal cu 51 ori 50 împărțit la 2. Și haideți să vedem de ce lăsăm așa. Deci noi vom continua de aici. Deci A este, noi am scris că A este 2 pe lângă 1 plus 2 plus 3 plus puncte puncte plus 50 plus 51. Și acum A îl putem scrie ca 2 ori. Ce am obținut în paranteze este suma 51 ori 50 împărțit la 2 și plus 51. 2 împărțit la 2 ne dă 1 și atunci noi vom putea scrie doar 51 ori 50 plus 51. Și din acești doi termeni observăm că putem să-l dăm pe 51 factor comun și vom obține 51 pe lângă 50 plus 51 împărțit la 51 este 1. Atunci obținem A 51 ori 51 și de aici rezultă că îl putem scrie pe A ca 51 la puterea a doua și asta înseamnă că este pătrat perfect. Am demonstrat că numărul A este un pătrat perfect. Noi suma lui Gauss puteam să obținem după următoarea formulă. Deci dacă noi avem, ne reamintim, 1 plus 2 plus puncte puncte plus 10, numerele de la 1 la 10. Și vom avea o formulă, n este ultimul termen. Era n pe lângă n plus 1 împărțit la 2. Și atunci, ultimul termen fiind 10, era 10 ori 10 plus 1 împărțit la 2. Și vom obține 10 ori 11 împărțit la 2. Deci am fi obținut 110 împărțit la 2, adică 55. Și după formulă, voi folosiți ce metodă vi se cere. 4. Transformați fracțiile ordinare 17 supra 4 și 11 supra 3 în fracții decimale. Păi pentru a face acest lucru, 17 supra 4, noi știm că înseamnă 17 împărțit la 4, linia de fracții, și haideți să vedem. 4 în 17 se cuprinde de 4 ori ne dă 16, 17 minus 16 ne dă 1, mai punem un 0, 4 în 10 se cuprinde de 2 ori și vom pune virgula, nu uităm, 2 ori 4 este 8, 2, mai punem un 0, 4 în 20 se cuprinde de 5 ori și obținem restul 0. Deci 17,4 am transformat-o în fracție decimală ca fiind 4,25. Și îl mai avem pe 11 supra 3, 11 împărțit la 3. 3 în 11 se cuprinde de 3 ori, ne dă 9. 11 minus 9 este 2, observăm că 3 nu se mai cuprinde în 2, atunci vom pune virgulă, coborăm un 0. 3 în 20 se cuprinde de 6 ori, ne dă 18. Dacă scădem, ne dă 2, din nou un 0. Și aceeași poveste, 3 în 20 de 6 ori. Și observăm că se repetă. Și în momentul în care se repetă, noi putem scrie că este 3,6666 sau vom putea scrie 3,6. Exercițiul 5, ne reamintim media aritmetică a două numere, este 362, iar unul din numere este 174. Aflați celălalt număr. Deci noi știm că media aritmetică a două numere este 362, adică A plus B
supra 2 ne dă 362, iar unul din numere este 174. Haideți să-l notăm A, ca fiind 174. Și dacă vom înlocui A plus B supra 2 egal cu 362, asta noi vom putea scrie A plus B egal cu 362 ori 2. Pentru că este împărțit la 2 și atunci îl trecem cu operație inversă. Adică A plus B ne va da 362 ori 2, 4, 12, 1 în minte, 724. Și acum, dacă îl înlocuim pe A cu 174, ne va da 174 plus B egal cu 724. B-ul rămâne în partea stângă, egal cu 724, iar pe 174 îl trecem în partea dreaptă cu operație inversă, adică cu minus. Iar atunci B va fi 724 minus 174, 4 minus 4 e 0, 2 minus 7 nu se poate, deci ne împrumutăm un 1, 12 minus 7 este 5, 6 minus 1, 5, B fiind 550. Exercițiul 6. Un dreptunghi are area egală cu 27 de metri pătrați. Deci noi avem area ca fiind 27 de metri pătrați. Și lățimea este egal cu 1 pe 3 din lungimea sa. Aflați perimetrul dreptunghiului. În primul rând, deci noi va trebui să aflăm perimetrul. Pentru a afla perimetrul, va trebui să știm și lungimea și lățimea. Și atunci, haideți să scriem formula ariei, care este lungimea ori lățimea. Dar acum noi știm că L mic este 1 pe 3 ori L mare. Și atunci noi vom putea înlocui. Deci unde avem L mic, îl vom înlocui cu 1 pe 3 ori L mare. Și aria știm că este 27. Deci 27 va fi L mare ori 1 pe 3 L. Acum, L ori L, haideți să scriem invers. L ori L este L la puterea a doua ori 1 pe 3, egal cu 27. L mare la puterea a doua va fi 27 ori 1 pe 3 va trece invers în partea dreaptă, adică ori 3. L la puterea a doua va fi 27 ori 3 este 81 și de aici rezultă că lungimea va fi, noi știm că 81 este 9 ori 9, adică 9 la puterea a doua. Deci, L mare ne-a dat 9. Iar acum, L mic, știm că este 1 pe 3 ori L mare, L mic va fi 1 pe 3 ori 9. Simplificăm 3 cu 9, sus va rămâne 3, deci L mic va fi 3. Unitatea de măsură este metri. Lungimea este 9 metri și lățimea este 3 metri. Și atunci, perimetrul va fi 2 ori lungimea plus lățimea, adică 2 ori 9 plus 3 ne va da 2 ori 12, adică 24 de problema 7. Câte numerele de formă? Deci avem numere de formă x, 1, y, z sunt divizibile cu 2. Acum, condiția ca un număr să fie divizibil cu 2 este ca ultima cifră să fie par. Cifre pare. Acum, ce putem spune despre x, care fiind prima cifră a numărului? Deci x poate să ia valorile de la 1 până la 9. Deci toate numerele 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Deci nu 0, că atunci n-ar exista un număr de 4 cifre. Și atunci noi avem numerele de la 1 la 9. Asta înseamnă că avem 9 posibilități. Acum îl mai avem pe y. Y din nou. Y poate să ia orice valoare, de la 0, 1, 2, 3, până la 9. Asta înseamnă că avem 10 posibilități. Și acum Z-ul, despre care am spus la început, ca un număr să fie divizibil cu 2, importantă este ultima cifră. Și atunci este 0, 2, 4, 6 și 8. Deci avem 5 posibilități. Deci, am stabilit câte posibilități avem pentru fiecare necunoscută a numărului în parte. Și acum am obținut 9
ori 10, ori 5. Deci, efectiv, înmulțim numărul de posibilități și rezultă 9 ori 10 este 90, ori 5, 450 de numere de formă am obținut. De forma respectivă de la început, da? Deci, câte numere de formă x1, y, z sunt divizibile cu 2? 450 de numere. Și acum mai avem câte numere de formă a, b, 2, c sunt divizibile cu 5. Deci avem numere de formă a, b, 2, c divizibile cu 5. Condiția este ca un număr să fie divizibil cu 5, ultima cifră, deci ca un număr să se împartă la 5, ultima cifră trebuie să fie 0 sau 5. Și acum, haideți să luăm din nou. Deci numărul nostru începe cu A, care, să vedem câte posibilități poate avea. Deci categoria începe cu 1 și toate numerele până la 9. Deci din nou avem 9 posibilități. Apoi B-ul poate să înceapă și cu 0, poate să fie și 0. 1, 2, 3, toate până la 9. Aici avem 10 posibilități. Și C-ul, condiția importantă ca un număr să fie divizibil cu 5 este să fie doar 0 sau 5. Și de aici avem 2 posibilități. Și acum vom înmulți 9 ori 10 ori 2, va fi 90 ori 2, 180 de numere. Deci noi vom putea face 180 de combinații să fie divizibile cu 5. Acum, problema 8. 7 kg de vișine costă 35 de lei. Cât costă 5 kg de vișine de același fel? Deci asta va trebui să aflăm. Păi, haideți să vedem cât costă 1 kg de vișine. Dacă știm că 7 kg de vișine costă 35 de lei, atunci 1 kg de vișine va costa 35 împărțit la 7, adică 5 lei. Iar 5 kg de vișine vor costa 5 ori 5, adică 25 de lei. Mergem la problema 9. Pentru 10 cutii cu creioane colorate și 5 caiete, Alexandra plătește 65 de lei. Iar pentru 5 cutii de creioane colorate și 3 caiete, ea va plăti 36 de lei. Cât costă o cutie de creioane colorate și cât costă un caiet? Haideți să scriem datele problemei. Deci noi avem 10 cutii creioane și 5 caiete. Costă 65 de lei. Iar acum 5 cutii creioane și 3 caiete costă 36 de lei. Și acum, noi va trebui, haideți să reducem ori creioanele, ori caietele. Cel mai ușor e să reducem cutiile. Și observăm că prima dată, sus, avem 10 cutii și jos avem 5 cutii. Și ca să le aducem la același număr, va trebui să mulțim cu 2 a doua relație. Voi mai scrie încă o dată. 10 cutii creioane, voi scrie a doua relație prima dată, deci mulțită cu 2 și 6 caiete vor costa 36 ori 2, adică 72 de lei. Deci, atenție, am înmulțit fiecare număr cu 2. Și acum voi scrie prima relație, care o lăsăm la fel, 10 cutii creioane și 5 caiete costă 65 de lei. Și ce facem? Scădem cele două relații ca să scăpăm de o necunoscută. Adică 10 cutii de creioane minus 10 cutii de creioane ne dă 0 cutii de creioane. Și atunci avem doar caiete. Și 5 caiete, 6 caiete minus 5 caiete ne dă un caiet, va fi egal cu 72 minus 65. Adică un caiet va fi 7 lei. Deci am aflat cât costă un caiet. Și acum,
Luăm prima relație care am scris-o inițial, adică că 10 cutii de creioane și 5 caiete, putem scrie plus 5 caiete, ne dă 65 de lei. Așa ne spune problema. Și acum, noi știm că un caiet costă 7 lei și 5 caiete vor fi 5 ori 7. Și atunci scriem 10 cutii, creioane, plus 5 ori 7, că acum știm cât costă un caiet, este 65 de lei. 10 cutii creioane plus 35 egal cu 65 de lei. 10 cutii de creioane va fi 65 minus 35. 10 cutii creioane vor fi 65 minus 35, adică 30 de lei. Și de aici rezultă că o cutie de creioane, deci dacă 10 cutii costă 30 de lei, adică o cutie va fi 30 împărțit la 10, adică rezultă că o cutie de creioane va costa 3 lei. Și am aflat că o cutie de creioane costă 3 lei și un caiet costă 7 lei. Și mergem la ultima problemă. Va trebui să transformăm 25 de ari în metri pătrați. Noi știm că un ar are 100 de metri pătrați, iar 25 de ari va fi 25 ori 100 de metri pătrați, vom obține 2500 de metri pătrați. Iar acum 2,5 hectare, din nou, în metri pătrați. Noi știm că un hectar va fi egal cu 10.000 de metri pătrați. Și acum 2,5 hectare va fi 2,5 ori 10.000 de metri pătrați. Acum vom trece virgula peste 1, va trebui să punem 1, 2, 3 de 0 și vom avea 25.000 de metri pătrați. Și acesta a fost ultimul exercițiu. Și vă urez baftă la testul inițial.